La bună regăsire, dragi părinți, și bine ați revenit în cadrul comunității Storii de Bine. Eu sunt Alina, ghidul vostru prin educație timpurie și, ca de fiecare dată, sper că vă găsesc în cea mai bună stare de bine cu sine, astfel încât împreună să putem parcurge episodul numărul 4, iată, al podcastului Storii de Bine, în care vom relua discuția începută în episodul numărul 3. Știu, v-am făcut curioși pe cei care încă nu ați parcurs episodul numărul 3, de aceea vă spun că noi am început să povestim în episodul trecut despre importanța dezvoltării senzoriale timpurii la copii. Și am aflat împreună atunci că aceste perioade senzitive sau senzoriale sunt 6 la număr și sunt tranzitorii. Am început a vorbi despre primele 3 și anume perioada senzitivă a ordinii, perioada senzitivă a mișcării și perioada senzitivă a limbajului. Ei bine, astăzi vom continua cu celelalte 3 perioade, după ce sunt sigură că primele 3 s-au sedimentat acolo, cum au știut mai bine, ați reușit să vă extrageți seva din ele și să o puneți în slujba dezvoltării celor mici, observând în care dintre etape se află copiii voștri. Sunt convinsă că i-ați urmărit diferit, cu alți ochi acum, urmărind să identificați perioada pe care o traversează sau poate perioadele dacă cele 3 se suprapun sau poate 2 dintre ele. Astăzi vom vorbi despre celelalte 3 perioade, cele din urmă, care sunt tot în număr de 3 și sunt gândite fix pe partea de senzații, și anume perioada sensibilă la senzații, perioada sensibilă la obiectele mici și perioada sensibilă la viața socială. Prima dintre ele este perioada sensibilă la senzații și ea se desfășoară undeva între 0 și 6 ani și este cea în care copiii își, dacă vreți, rafinează simțurile datorită creșterii experiențelor de învățare. Iată deci cât e de important expunerea la stimuli din exterior să se facă treptat, adaptat și neapărat să aibă un grad mare de implicare senzorială a celor mici. Pentru că numirea și înțelegerea senzațiilor le permit copiilor să le înțeleagă și, în concluzie, să le gestioneze mai ușor. Așadar, cu cât mediul este mai stimulant, cu atât mai bine se dezvoltă simțurile, exact ce vă povesteam data trecută. Pe lângă etapele senzoriale și momentele în care explorăm cu cei mici mediul înconjurător din punct de vedere senzorial, atât la programul de grădiniță, o facem și în weekend împreună cu părinții, în atelierele de joacă senzorială de sâmbete, de toate sâmbetele, în care, alături de ei, ghidându-i, îi ajutăm foarte mult să își dezvolte această latură senzitivă pentru a putea mai ușor să își explice anumiți stimuli, anumite reacții, ce se petrec în jurul lor. Foarte important în această etapă, e bine să știți că este stimularea pe arile de interes, exact cum se face ea la grădiniță, organizat pe jocuri de asociere, de clasificare, de diferențiere. Personal, apreciez foarte mult dascălii care multiplică experiențele senzoriale ale copiilor. Nu neapărat că noi n-am face asta, ba din contră, o facem foarte des și foarte mult și cu foarte mult succes, însă ele sunt clar în defavoarea celor statice și a clasicului stat în bancă cu minte. Iar revin la unul dintre primele episoade și vă spun atenție la ce alegeți. Alegeți în cunoștință de cauză, pentru că iată cât de importante sunt experiențele timpurii ale copiilor pentru o dezvoltare a lor cât mai armonioasă pe parcurs. Cea de-a doua etapă e numită perioada sensibilă la obiectele mici și ea se desfășoară cam între 1 și 7 ani.
Este probabil cea mai stresantă alături de, dacă vă aduceți aminte, alături de cea a mișcării, perioadei senzitive a mișcării, în care cei mici umblă și descoperă mediul înconjurător. Este stresantă pentru noi toți, dascăli, părinți, buni, bunici, această perioadă la obiectele mici, însă pentru că desigur este un stres continuu ca nu cumva prin jur să fie ceva mic de ingerat. Și totuși se pare că este o etapă firească în dezvoltarea copiilor. Explicația este dată de faptul că cei mici se află în perioada preciziei senzoriale, este deci de dorit să le punem la dispoziție obiecte mici pe care să le poată descoperi atingându-le tangibil, nu sub forma fructului interzis urcat sus pe mobilă, însă neapărat sub supraveghere și într-un mediu securizat. Și iară povesteam tot la perioada senzitivă a mișcării cât de important e spațiul pe care îl alocăm dezvoltării lor și mișcărilor laborioase pe măsură ce ei cresc, însă acel spațiu trebuie să fie securizat. Și așa și acum, aceeași discuție o reluăm și aici, e important să exploreze obiectele mici, însă într-un spațiu supravegheat, securizat. Cei mici adoră tot ce este miniatural, microscopic dacă vreți, și activitățile care implică aceste lucruri sunt adorate la scară largă și vă spun asta iară din experiența lucrurilor copii, din experiența activităților pe care le desfășurăm cu ei și chiar a explorării senzoriale pe care um, o descoperim împreună în fiecare sâmbătă la atelierele împreună cu părinții. Și cea de-a treia perioadă, perioada sensibilă la viața socială, care se desfășoară tot între 0-6 ani, ia cumva naștere, iată, dinaintea apariției pe lumea copilului și iar ne întoarcem la primul episod în care povesteam că perioada senzitivă a limbajului se naște dinaintea copilului. Așa se pare că este și aici. Suntem cumva lăsați prin firea lucrurilor noi ca și oameni să conviețuim, să comunicăm, iar cei mici au constant nevoie de a fi în relație cu cei din jur. De aceea, în permanență le povestesc părinților, este important ca cei mici în grădiniță să învețe să fie înainte să știe. Învățăm să fim înainte să știm, să socializăm, să ne integrăm unui grup, să ne subsumăm unui grup, pentru că mai departe, în funcție de abilitățile emoționale și sociale, vom reuși să facem față cu brio și la celelalte schimbări care vor interveni odată cu intratul, nu-i așa, la școală. Și deci cu alte cerințe, alt grup, alți copii, alte noutăți. Dacă la început copiii sunt total dependenți de cei din jurul lor, de mamă sau de adultul cu care petrec cel mai mult timp, între 2 și 3 ani încep să vorbească despre sine. Și aici aș face o mică paranteză și v-aș aduce aminte cât de drăgălașă e perioada în care ei vorbesc la persoana a treia despre sine. Fix asta este perioada. Da? Nu spun eu am făcut, Maria a făcut. Da? Pentru că e iarăși o perioadă firească, normală în dezvoltarea lor, care, iată, se subsumează perioadei sensibile la viața socială. Iar în jurul vârstei de 6 ani devin conștienți de sine și de ceilalți. Și pentru că în această perioadă au primit multă informație și au acumulat noi deprinderi dezvoltându-se, acum încep a simți nevoia să ofere, ați ghicit, cuvinte, să ofere ajutor, să ofere, întorcându-și atenția către ceilalți și căutând să se facă utili. Aduceți-vă aminte că în jurul acestei perioade încep să ceară, să-și dorească să facă ei, pe lângă cea de la 2-3 ani în care spun eu pot, acum încep să ceară efectiv, să ia parte la, nu știu, prepararea cinei, la prepararea desertului, la strângerea mesei, pentru că vor să-și dovedească utilitatea, deoarece a intervenit între timp autonomia, care a crescut din ce în ce mai mult odată cu ei și cu vârsta, și acum, iată, își doresc să și demonstreze acest lucru celorlalți. Și aici, mediile de învățare contează enorm, de aceea alegerea grădiniței și a școlii pe care le vor frecventa vor avea un impact uriaș în construcția viitorilor adulți. Ăsta este un lucru pe care eu de altfel îl repet în permanență părinților, care încep să fie din ce în ce mai conectați și mai conștienți de mesajele pe care le primesc.
Iată deci cât de important e ca să aibă un start bun, un mediu potrivit lor. Nicio presiune, nu-i așa? Nu simțiți nicio problemă. Niciun fel de presiune acolo. Acum, mai în glumă, mai în serios, iată că perioadele senzitive sunt piatra de temelie în procesul de construire, dacă vreți, al omuleților mici. Sper doar că, având aceste informații, să vă fie și să ne fie mai simplu nouă tuturor de asociat anumite comportamente cu perioada, iată, în care se află copiii noștri. Informații pe care la început spuneam că părinții noștri nu le-au avut din vari motive și mai cu seamă din pricina procesului tehnologic întârziat, însă pe care le pot accesa și pune în valoare și acum, cu nepoții, pe principiul lui, așa e, mai bine mai târziu decât niciodată. Tot celebra Maria Montessori se referea la perioadele senzitive ca la niște izbucniri interne de energie creatoare, care dacă nu sunt înăbușite, le permit copiilor să învețe urmând un proces natural. Și la cât de firesc se bucură ei de orice mic detaliu din jur, e și păcat, dragilor, să nu le fim alături pe drumul descoperirii lumii celei noi. De aceea revin și vă spun, dacă încă nu sunteți convinși, după ce ați parcurs episodul numărul 3 și numărul 4 al podcastului Storii de Bine, în care am povestit pe îndelete despre etapele senzoriale și dezvoltării senzitive la copii, la Storyland vă anunț că am revenit cu atelierele senzoriale dedicate grupei de vârstă 2-3 ani, în fiecare weekend, în fiecare sâmbătă, împreună cu părinții, unde, prin poveste, ne pornim călătoria spre culmile explorării senzoriale pe centrele de lucru deschise. Și vă aștept cu interes să ne urmăriți evenimentele și cu mult curaj să luați parte la ele, pentru ca împreună să învățăm să fim cea mai bună variantă de părinți de care copiii noștri au nevoie. Și sunt convinsă că îmi dați dreptate când spun că au cu adevărat nevoie de noi să le fim alături, să le fim ghid, să le fim sprijin, însă asta presupune un pic de implicare din partea noastră, un pic de aplicare asupra proceselor transformatoare prin care ei trec și un pic de mai multă răbdare și înțelegere pentru acestea. Așadar, sper că și episodul de astăzi a fost unul edificator, cu aha-uri și wow-uri de colecție pe care le-ați adunat. Îmi doresc să vă fie utilă informația și să o puteți accesa ori de câte ori simțiți nevoia de a verifica, de a constata o etapă, poate, în care cel mic se regăsește. Până data viitoare, vă mulțumesc din nou pentru însoțire, vă las cu un gând bun și vă doresc o stare de bine, să vă păstrați starea de bine cu sine așa, în pace internă, și vă aștept cu mult drag și multă informație la pachet și în episodul viitor al podcastului Storii de Bine. Pe curând!